Da, bine că mi-am dat asta. Nu, mi-a mulțumesc. Du-te! Ce-am mers pentru mine. Bine, nu râzi de mine, că nu știu cum m-aș plăti. În sfârșit. Băi, păcat că n-avem NPC-uri. Mai bine era un fel în care mai sunt și de-astea, aveai și NPC-uri. Cum să zice, era ca și de ăla, Battle Royale. Doar că în loc de persoane adevărate erau. Și mai bine să juca cu proiecte, nu mai băgai altcineva, că probabil nu erau proști, aveți, nu știu. Trimis pe sus. Extraterestru, că trimit pe sus. Ia avem niște roșii în grădină. Bună seara. Mulțumesc. Bună seara, să nu vă supărați, vă fur. Aici nu era un NPC, bă. Aici în baier era un chest. Parcă aici în locul ăsta nu este. Da, și era de râs atunci când am murit. Și pentru mine e de râs. Că bă, eram cel mai mare prost. Al vodka, mă. Taca rușii Fortnite-ul, vodka lor. Că nu pot să fur arma. Dar sunt chesturi pe ci. De acolo este ceva. De acolo este. De acolo este shotgun pack. Ce avem și vodka. Acum ok. Acum. Bă! Băi. Unde să fugă? Cum adică eliminezi că n-am omorât pe nimeni? Al meu lup! Al meu prietenul meu! Sper să nu te omore. Bă! Pișor! Stai că omoră. Nu mi-a omorât pișorul nesimțitule. Nesimțitule, nu! Nesimțitule. Așa este nesimțit, bă. O, pișor! Nu mă interesează de Discord. Acum. Sunt o tură acum. Sunt o tură de Fortnite. Unii să ne râs pe mine. Că am zis pe Discord că mă rog cu ei, dar nu m-am jucat cu ei. Doors. Eu mă dor să mă joc cu ei. Altceva zic, ce e? De Fortnite zic. Bă, două. Aur. Aur. Aici nu există aur. N-am un NPC pe care să-l angajez, nu? Păi pot să... Dacă... Eddie Beef. Bine! Bă, ăștia care se uită nu pot să uit din cauza voastră. Iar scrie.
Da, se joc, am crezut că e Battle Royale. Dar acum să vezi, e fucking urât. Acum nu e să vezi. Vedea un pic urât. Urâțel un pic. Bun. Ce mai vede urât din ea. Patru. Asta e armă veche. Cum am dat seama, bă? Asta nu e armă veche, mă. Așa am zis eu. Asta nu e armă veche, bă. Bine, uite rapid fug. Ho, ho, ho. There is no one in Qatar. No way, no gangst. No one is in Qatar. Even in my pain. Am inventat eu asta, să știți. Deci, nu e muzică. Qatar is over because of Messi and Ronaldo. Always fighting because who is the boat of many years? Messi, why are you fighting? Can you be nice? Both of them. Stai că mai bine scot. Ei! Ce sare? Am crezut că e alt. Dacă avea ciocanul, putea să vină aici, mă, la mine. Să mă omoare, cum fac ceilalți cu ciocanurile. Mor eu ce nu. Da, nici mai am atacat. Pișor, nu vrei și tu? Bă. Pișor, hai după mine, că noi trebuie să ne ascundem că vin țăganii. Bine, Lupișor nu poate veni aici. O gândesc, dar oare poate? Bă, Lupișor, poți? Hai, te rog, poți. Pe aici poate veni, Lupișor. Poate mă ăsta ca să vedem unde sunt chesturile. Bă, în loc să sparg asta, am spart ferma. Și am uitat asta. Bă, l-omor. Stai bine, trebuie să mă duc la el. Pișor. Pișor! Psst, psst. Bine, sunt prost. Că nu-i pisică, el-i câine. Stai! Nu-mi e zoule, Pișor. Știți ce vreau să fac eu cu Kamehameha? Dar ce sta ce? Yes. Nimic! Vai, Dumnezeu. Iar să ceartă ăștia, mă. Parcă sunt fetele care s-au certat. Fur mașina asta cu Lupișor, adică spunem că pot să urmăresc mașina.
Pișor cred că e mort. Pișor nu. Mă duc la țăgani. Bă, pișorul a rămas acolo. Da. Dar ce-i spart? Ce drumul meu spart? Trebuia să-i... Bă, ești nebun. Nu! Hai. Oh, man.